Cred că sunt unul din oamenii care nu merge la lucru, merge să facă ceva ce îi place. Inovația este să transpui creativitatea, opera de artă, creația, da? Să o faci accesibilă tuturor. Nu pot să spun ce îmi place mai mult. Îmi place să fiu formator, îmi place să dau oamenilor ceea ce știu. Îmi plac lucrurile simple și îmi plac ingredientele simple. Dincolo de validarea profesională, un concurs înseamnă să înveți să lucrezi sub presiune, înseamnă să ai foarte multă disciplină, înseamnă să te organizezi. Totul presupune organizare și disciplină. Deci întotdeauna trebuie să existe componenta practică în tot ceea ce crezi. O concurență sănătoasă te ajută să fii mai bun în fiecare zi. Bine v-am regăsit la o nouă ediție în dialog cu Arta Albă. Doamnelor și domnilor, vă invităm să faceți cunoștință cu profesioniștii Artei Albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, care au atins măestria în domeniile lor de activitate. Astăzi intrăm în dialog cu Mirela Cață, pastry chef instructor la ICEP Hotel School și manager de inovație la Anapan. Mirela Cață este o prezență marcantă în lumea cofetăriei, cu o experiență de peste 30 de ani în domeniu. Și-a început cariera ca un simplu cofetar, dar a evoluat rapid, ajungând să coordoneze activitățile de producție ale unor laboratoare și fabrici renumite din domeniu. Nominalizată de mai multe ori la titlul de cel mai bun pastry chef al anului de către Horeca Awards, Mirela Cață este o adeptă ferventă a inovației și a creativității în cofetărie, mereu în căutare de gusturi noi, texturi și combinații inovatoare de ingrediente, dar și dedicată formării și inspirării noilor generații de cofetari, cărora încearcă să le insufle pasiunea care o ghidează în carieră. Interviul pe care vă invităm să-l urmăriți în continuare vă este oferit de Decora, un brand italian pentru pasionații de patiserie și cofetărie. Vizionare plăcută! Licențiată în științe juridice cu numeroase specializări în management, de ce cofetărie-patiserie este un domeniu pe care l-ați ales sau v-a ales el pe dumneavoastră? M-a ales el pentru că în perioada anilor 80, eu atunci am făcut școala profesională, părinții mei m-au îndrumat către școală profesională și mi-au spus că trebuie să aleg o meserie care este de fete. Locuiam în Constanța și nu mă puteam duce pe șantierul naval. Nu m-au încurajat niciodată să urmez studii superioare pentru că era conceptul românului și pot să spun că este încă valabil. Meseria e brățară de aur. Da? Deci cu o meserie nu mor niciodată de foame. Asta era conceptul și atunci ei m-au îndrumat în direcția aceasta. Am ales ceea ce era natural pentru o femeie la vremea respectivă, da? Să fac cofetar-bucătar. Asta este profesia mea. N-am făcut niciodată bucătărie dincolo de bucătăria mea de acasă. Însă acolo, la școala profesională, cred că maestrii mei de la vremea respectivă și profesorii de tehnologie au văzut potențialul în mine și cumva m-au stimulat și m-au îndemnat în această direcție mult mai mult, așa că habar n-am când a devenit o pasiune. Cred că mult mai târziu mi-am dat seama că a fost o pasiune și asta am început să fac. Partea de facultate, specializări pe management am făcut ulterior, după ce eu am ajuns să coordonez activități ale unor laboratoare și uneori eram chiar contestată pentru că eram un simplu cofetar și conduceam un laborator de cofetărie ce presupunea o funcție de director sau de inginer măcar. Și atunci am spus, ok, trebuie să fac și o facultate, că trebuie să am o facultate. Am ales dreptul pentru că am avut și un moment în care am dorit să renunț la meserie, dar am revenit la meserie și nu-mi pare rău. Adică cred că sunt unul din oamenii care nu merge la lucru, merge să facă ceva ce îi place. Și atunci nici nu simți că este practic un lucru, e o pasiune. Exact. Și știți cum? Atunci lucrurile și funcționează, ies, așa, în direcția în care ți-o dorești. Întotdeauna. Care este prima amintire din lumea aceasta a dulcelui, când ați pășit pentru prima dată într-un laborator de cofetărie și care e primul desert creat? Sincer,
Nu mi-amintesc de primul desert pe care l-am creat. Când am pășit prima dată, cred că era în perioada în care eu mă formam pentru această meserie și făceam practică în producție. Și atunci am pășit prima dată într-un laborator de cofetărie. Țin minte că pe noi, copii fiind și învățăcei, ne puneau la niște joburi din acestea mai mărunte, nu, în niciun caz nu atingeai zona de decor sau zona de lucruri mai importante din domeniu. Însă a plecat cofetarul de la masă la un moment dat și pentru că tot ne plictiseam, am luat poșul în mână și am început să decorez. Când s-a întors, doar a țipat la mine: ce faci acolo? Eu am înțepenit cu poșul în mână. După ce a văzut ceea ce am lucrat, a spus: ok, continuă. Și asta este amintirea mea din laborator, adică a fost primul moment în care... validare. Exact, practic, și a fost primul moment în care am căpătat încredere în mine. Și apoi au venit validarea din partea profesorilor care au considerat că trebuie să particip la un concurs de meserii național, pentru că așa era în perioada aceea nedemocratică. Era un concurs pe meserie, unde bineînțeles că am venit cu premii și cumva am investit și au investit profesorii în mine, dar și eu am muncit foarte mult și extra școală pentru toate informațiile. La un moment dat, când veneau să predea la curs, profesorii de tehnologie spuneau: ok, iar acum o să discutăm despre blaturi. Mirela, ridică-te în picioare și explică. Pentru că eu deja mă pregăteam pentru concurs și atunci eu aveam materia învățată de dinainte, de mult timp. Și cam așa a fost cu primii mei ani de laborator. Iar despre deserturi mi-amintesc, dacă vreți, perioada când lucram în Constanța, deschideam un magazin nou, era primul mall din Constanța, care se deschidea atunci și deschideam acolo o locație și, într-adevăr, atunci am făcut niște produse. Am muncit vreo 2 zile și 2 nopți, nu am plecat acasă pentru că trebuia să pregătim produsele pentru deschidere și atunci am făcut niște produse și am creat niște produse deosebite care și acum există în portofoliul brandului respectiv. A fost ceva de care eu am fost foarte mândră atunci și au venit și aprecierile clienților și a oamenilor care au mâncat ulterior. Aveți o experiență de peste 30 de ani în domeniu. Știm că sunteți implicată și în formarea profesională a noilor generații de cofetari, dar și în dezvoltarea de noi produse. Care parte vă place cel mai mult? Cea de formator sau de inovator? E o întrebare grea. Pentru că dacă mă gândesc bine la meseria mea și până să ajung manager și până să coordonez activitatea laboratoarelor, permanent am învățat oameni. Da? Oamenii împreună cu care lucrezi, înveți unii de la alții, iar mai târziu, pe măsură ce capeți experiență, tu la rândul tău înveți pe ceilalți. Deci partea asta de formare o avem cu toții care lucrăm în acest domeniu. Dar când am întâlnit stafful de la ICEP, am fost cam pe aceeași lungime de undă. Eram într-un moment în care în piață era criză de forță de muncă. Chiar noi la ANAPAN căutam oameni să angajăm și era o frustrare continuă, atât în rândul angajatorilor cât și a celor care aveau diplome, erau absolvenți, dar nu puteau fi angajați pentru că de fapt nu aveau experiență, pentru că de fapt la momentul respectiv se făcea doar teorie, practica se făcea la angajatori, iar angajatorii nu acordau atenție practicanților, nu înțelegeau la momentul ăla cât de importantă era formarea omului, viitorului angajat. Și atunci îl pune la spart ouă, la curățat fructe, treburi din astea mărunte și nu acordai atenție formării noștri. Și oamenii care absolveau o școală cu diplomă și se considerau cofetari, nu înțelegeau de ce nu fac față la locul de muncă, angajatorii nu înțelegeau de ce nu găsesc oameni. Conștientă fiind de această realitate, mi-am dorit foarte mult să facem formarea diferit. Mi-am dorit să o fac așa cum o făcusem eu, prin practică și practică în laborator școală și ulterior în producție și făcut practică și acolo. Și asta am făcut. Nu pot să spun ce îmi place mai mult. Îmi place să fiu formator, îmi place să dau oamenilor ceea ce știu și colegii de la ANAPAN chiar și spun: Emilia, ce faci? Ai curs să pregătești concurența, nu? Pentru că o concurență sănătoasă te ajută să fii mai bun în fiecare zi.
și îmi place să fac asta. Asta mă ajută și mă dezvolt în fiecare zi. Deci cumva una de curs din cealaltă, Exact. să înțeleg, că cu experiența a venit Exact. momentul în care ați vrut să dați mai departe ceea ce Exact. Și îmi place foarte mult și aș putea să spun că recunoașterea n-a venit mai repede în urma părții de formare decât în partea aceasta de dezvoltare de produse pentru un brand. Pentru că atunci când dezvolți produse pentru un brand, poți sau nu să fii dizighe. Depinde de Și asta politica pentru că brandului. ați găsit segmentul ăla de nișă, ați format profesioniști pentru piață. Pentru industria noastră, doar pentru industria noastră, pentru că eu asta știu să fac bine. Nu știu să fac altă meserie sau nu știu să fac altceva. Categoric a trebuit să fac cursuri de formator. Am început într-un laborator tare mic, cu o dotare minimă. Dar așa am început și așa ne-am dezvoltat și am ajuns să avem masterclass-uri internaționale cu Bashur, cu Amaury Guichon. Care sunt punctele cheie în procesul de formare profesională a viitoarelor generații de cofetari? Trebuie să ai un loc și o locație dotată cu minimul de echipamente, cât mai moderne posibil, pentru că, până la urmă, dezvoltarea în acest domeniu este foarte accelerat. Deci trebuie să ai echipamente performante, traineri capabili. Meseria asta este frumoasă și extraordinară, dar sunt foarte multe lucruri la care trebuie să renunți. Sâmbete, duminici când ai de lucru, sărbători când ai de lucru, când toți oamenii se distrează, tu trebuie să lucrezi. Acestea sunt niște realități ale meseriei pe care trebuie să le cunoască și în cunoștință de cauză să aleagă dacă merg mai departe cu pasiunea sau nu. Spuneați că cei care vin la cursurile acestea de formare profesională vin de la job, mai sunt obosiți, așa. Vin numai din domeniul cofetăriei? Cei mai mulți, aș zice, majoritatea, dacă nu toți, da? Au alte pregătiri și își fac reconversii profesionale. Cel puțin Asta la e noi, foarte interesant. cel puțin la noi la ICEP asta se întâmplă. Este cumva o selecție naturală care cred că se întâmplă ca urmare a tot ceea ce văd că se întâmplă la noi la școală. Și încerc să-și facă reconversie profesionale, da? Sau foarte mulți doresc să-și deschidă business-uri în această direcție. Și atunci, apropo și de puncte cheie pe care trebuie să învățăm, noi trebuie să învățăm cum trebuie să lucreze și eficient, cum trebuie să se organizeze și așa mai departe. Cum reușiți să echilibrați aspectul practic și creativitatea în munca dumneavoastră ca instructor? Creativitatea nu trebuie să rămână, sau o creație, nu trebuie să rămână un desen pe o hârtie. El trebuie să fie transpus în mod practic. În momentul în care creezi, te gândești și cum ai executa, cu ce ingrediente ai face și este foarte important să poți să aplici practic ideea. Da? Iar această idee nu întotdeauna iese din prima, ba chiar niciodată nu iese din prima și trebuie pur și simplu să observi foarte bine toate detaliile, să analizezi după fiecare execuție ce ai mai îmbunătăți, ce ai mai face, până când iese. Deci întotdeauna trebuie să existe componenta practică în tot ceea ce crezi. Cam asta este inovația. Inovația este să transpui creativitatea, opera de artă, creația, da? Să o transpui și să o faci accesibilă tuturor. Dar trebuie să se bazeze pe ceva practic. Fără doar și poate. Deci imaginați-vă că la ANAPAN în laborator, tot ceea ce fac trebuie mai departe să fie executat de operatorii din producție. Identic și la fel. Adică până Și la este urmă foarte inovația importantă. devine ceva automatizat. Nu neapărat automatizat, este vorba doar de disciplină, de reguli, de organizare, nu întotdeauna, dar și de tehnici de lucru și ingrediente. Ajungem la o întrebare pentru privitorii noștri. Spuneți-ne, pentru cei care nu știu, care sunt responsabilitățile unui manager de inovație într-o companie din această industrie? Ce faceți dumneavoastră acolo? Nu știu să dau răspunsul serios sau un răspuns pe care îl dau uneori și mai în glumă, mă joc pe banii altora. Este foarte frumos să creezi, să inovezi, să te joci, să strici ingrediente, da, pe care nu le plătești tu. Altfel, eu acolo, da, trebuie să creez produse sau să îmbunătățesc produse existente care mai apoi să le aducem la vânzare în magazinele noastre către clienții noștri.
Și este foarte important cum facem asta, pentru că asta presupune să cunoști toate tendințele pieței, toate trendurile, deci ești obligat să fii informat, să fii la zi, pe lângă faptul că trebuie să ai o minte deschisă, trebuie să cunoști foarte bine tot fluxul de producție și fiecare om în parte, pentru că oamenii sunt diferiți și știi, fiecare are lucruri bune sau mai puțin bune și atunci totul trebuie adaptat în funcție de capabilități și capacități. Da, și astea trebuie să fie foarte bine cunoscute. Îmi place foarte mult să bineînțeles că sunt responsabile de alegerea ingredientelor cu care lucrăm, tehnicilor, pentru că în final noi trebuie să vindem și trebuie să vindem accesibil, trebuie să facem produsele accesibile, cum spuneam și mai înainte, și atunci asta este foarte, foarte important, da? Deci în funcție de asta depinde partea de organizare și de alegerea ingredientelor. Deci aici cred că ați atins și criteriile principale pe care le folosiți pentru a evalua viabilitatea și potențialul succes al viitoarelor inovații. Da, sigur, este important feedback-ul pe care îl primim întotdeauna din partea clienților. Este important să știm și să cunoaștem trendurile din piață, da? Și să cunoaștem jucătorii din piață, toți ceilalți jucători din piață. Trebuie să cunoaștem toate modificările și tot ce vine nou internațional și iarăși este important să cunoști preferințele de gust, da? Și să poți să răspunzi nevoilor clienților. Este importantă și tradiția, discutam mai devreme, da? Noi suntem un brand de peste 33 de ani de activitate și atunci tradiția este foarte importantă pentru că oamenii ne știu pe noi de mulți ani și este important să vii și să reinventezi și să reinterpretezi rețete mai vechi, da? Și pe care să le actualizezi în funcție de preferințele de gust și aici mă refer la, știu, a mai reduce zahărul, a mai reduce grăsimile, fără gluten, fără lactoză, pentru că sunt vegan, da? Sunt o mulțime de preferințe care au apărut în ultimii ani. Dar în același timp să păstrați gustul ăla cu mult zahăr, cu mult unt. Exact. Și de asta alegerea ingredientelor este foarte importantă, ca și a tehnicilor de lucru, pentru că tehnicile de lucru trebuie să fie moderne. Este foarte important că nu fac singură inovație în Anapan. Suntem o echipă de colegi, o echipă de inovație din care fac parte colegi din vânzări, colegi din marketing, colegi din producție și împreună decidem un plan de dezvoltare, ținând cont de criteriile de mai dinainte amintite și termene, deadline-uri și uite așa, toate ne jucăm pe ingredientele și ajungem la rezultate, cred, după cum se vede pe aici. Tehnicile sunt mai importante decât ingredientele sau aceeași pondere în crearea noului hit de pe piață? N-aș putea să zic că sunt unele mai importante decât celelalte. Este important și ingredientul, este importantă și tehnica. Este foarte important. Pentru că poți să ai cele mai bune ingrediente și să obții un gust deplorabil și un aspect care să nu te îndemne să cumperi produsul. Și invers, poți să folosești ingrediente mai slabe, dar prin tehnică și prin idee și prin modul de aplicare să pare că e un produs mult mai wow decât ingredientele în sine pe care le folosești. Ce tehnici sau ingrediente considerați că definesc semnătura dumneavoastră în cofetărie? Cu ce vă place mai mult să lucrați și de ce? Eu iubesc ciocolata și îmi place foarte mult nu numai dumneavoastră. Da, mie îmi place să o și lucrez, nu doar să o mănânc. E permisivă sau e dificil de lucrat în ciocolată? Este dificilă până când o înțelegi, până știi totul, până cunoști tot despre ciocolată, după care este foarte, foarte ușor de lucrat cu ciocolata și, cum spuneam, avem și utilaje și avem și tehnici de lucru moderne, că oamenii care creează și exersează ne ajută să avem aceste tehnici cu noi
Îmi plac lucrurile simple, în general, și îmi plac ingredientele simple, nu-mi plac lucrurile complicate. Mi se pare că este mult mai ușor să ajung la inima unui om, în momentul în care știe și înțelege ce ofer. Și asta cred că este esențial pentru business-ul nostru. Asta îmi place. Simplitatea. În domeniul acesta știm că se lucrează, chiar cum am vorbit mai devreme, se lucrează continuu. Nu există sărbători, nu există weekend, deci se lucrează foarte mult. Cum vă mențineți echilibru între viața personală și cea profesională? Mai ales acum când ne-ați spus că aveți și un nou membru al familiei. Pentru mine a devenit simplu, pentru că totul presupune organizare și disciplină. Organizare în sensul că trebuie să te ții foarte bine de deadline-uri și totul trebuie să fie trecut acolo. Și disciplină, în momentul în care ți-ai propus să faci un lucru, îl faci. Pur și simplu, îl faci, îl termini. Nu există amânări și nu există. Și atunci în momentul în care te organizezi, este foarte, foarte ușor să le împarți, ba mai mult chiar, sunt o maestră a delegării. Pentru că asta e mare lucru, că nu toată lumea poate să facă pentru că asta. permanent lucrez împreună cu colegii din producție, ingineri sau operatori din producție, șefii de laborator și permanent, deci lucrând împreună cu ei, dezvoltând împreună cu ei, este foarte ușor ulterior să delegi din sarcini. Mai mult chiar ei își doresc lucrul ăsta pentru că vor să se dezvolte și vor să învețe. Iar pentru mine e foarte frumos să învăț pe alții pentru că e foarte ușor e foarte plăcut, de fapt, să te dai înapoi un pas și să-i vezi cum se descurcă și cum evoluează și cum excelează. După tot acest drum parcurs, dacă ar fi să vă întoarceți în timp, ce sfat i-ați dat tinerei Mirela la început de carieră? Întâi și întâi, i-aș spune când o întreabă Carmela Dragomir dacă vrea să meargă cu ea la concursuri, la campionatul mondial, să nu mai zică nu. La vremea aceea am spus ce-mi trebuie mie un concurs, mi-aduce bani, nu mi-aduce bani. Este greșit, era o mentalitate greșită și acum chiar vreau să îndemn cofetarii care ne urmăresc să facă lucrul ăsta, pentru că un concurs înseamnă, dincolo de validarea profesională care vine, un concurs înseamnă să înveți să lucrezi sub presiune, ceea ce se întâmplă frecvent în meseria noastră, înseamnă să ai foarte multă disciplină, înseamnă să te organizezi, să înveți să te organizezi foarte bine, foarte eficient și da, vine și cu recunoașterea ulterioară care este extrem de importantă. Nu mă refer aici neapărat la premii și medalii, este foarte importantă participarea. Și ce aș mai face? Aș fi mai atentă la promovarea pe social media. Nu am crezut în social media și nu am fost foarte activ acolo și nu mi-am prezentat munca. Aș zice că mi-a luat mulți ani ca să ajung la recunoașterea pe care o am de acum. Aș fi putut să am această recunoaștere mult mai devreme și poate să fac mult mai multe lucruri decât am făcut până acum. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție! Această ediție v-a fost oferită de Decora, un brand inspirat din tradiția patiseriei italiene înființat în 1998 în Salerno de familia De Luca. Brandul se bazează pe o echipă experimentată și creativă, preocupată de cerințele pieței, garantând standarde înalte de calitate ale produselor sale testate în laboratorul propriu. Brandul Decora este prezent în peste 32 de țări și oferă peste 2000 de produse pentru profesioniști și amatori în domeniul patiseriei și cofetăriei. Gama de produse Decora include ustensile de bază, forme de copt, coloranți alimentari și decorațiuni din zahăr, toate create pentru a ușura procesul de preparare și decorare a deserturilor. Brandul Decora este prezent în România prin intermediul companiei Novapan, produsele sale fiind disponibile în magazinul online Cofetarul Isteț și în punctul de desfacere din Brașov. Sperăm ca interviurile noastre cu profesioniștii artei albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri să vă inspire și să vă motiveze. Rămâneți cu bine până la următoarea noastră întâlnire în dialog cu Arta Albă. Pe curând!